De ce pleacă Denis Rifai și vine Măruță la Antena? Haideți să vorbim puțin despre marketingul din spatele televiziunii. În momentul în care prezentatorul unei emisiuni, fiți atenți aici, ajunge asociat public cu un dosar DNA, indiferent de prezumția de nevinovăție și de cum se va termina ancheta, televiziunea are o problemă de brand safety, adică o criză de imagine pentru brandurile care se asociază cu acel format TV. Pentru că televiziunea nu trăiește doar din audiență, trăiește din publicitate. Iar brandurile mari sunt de regulă extrem de atente la contextul în care apar și cu cine se asociază. Așa că, din punctul meu de vedere, plecarea lui Denis Rifai din acest tronson era previzibilă și mult așteptată. Dar partea aia cu adevărat interesantă este alta. În locul ei vine Cătălin Măruță, un prezentator a cărui emisiune a dispărut anul acesta, de la ProTV după 18 ani, pe fondul unor audiențe care nu mai justificau continuarea formatului. De ce să iei un produs la care principalul tău competitor a renunțat? Pare ciudat, dar dacă te uiți atent la Grila TV, 17-19 este un tronson dificil. Nu trebuie neapărat să câștige el singur războiul audiențelor. Trebuie să facă altceva, să livreze publicul către tronsonul prime time, adică către observator. Deci poate că Antena nu cumpără Măruță vedeta, cumpără Măruță produsul TV predictibil. Este oare suficient? Vom vedea. Părerea mea, nu-mi place nici formatul și nici alegerea prezentatorului, absolut deloc. Uneori televiziunile nu caută un Ferrari, caută doar o locomotivă.